Salut! În acest clip o să vă arăt traseul București-Grecia, mai exact Tasos. O să vă spun unde merită să alimentați, cât sunt taxele de drum, unde să faceți vineta în Bulgaria, mă refer la taxele de drum pentru Grecia, cât costă feribotul și efectiv tot traseul, pas cu pas, probleme, tot ce am întâmpinat. Ca și ideea, am plecat azi noapte la ora 10:30 din București, de la Petrom Giurgiului, și am ajuns în dimineața asta fix în Tasos la ora 9:02. Asta înseamnă undeva la 10:30 de condus, de mers cu feribotul. Eu zic că este decent. Urmăriți clipul și spuneți-mi dacă sunt schimbări de-a lungul timpului. Vă urez concediu plăcut. Bun, suntem la benzineria de la Petrom, de la ieșire din București de pe șoseaua Giurgiului, iar GPS-ul ne arată că vom face 9:30 până în Tasos. Să vedem exact dacă vom întâmpina probleme. Anul trecut am întâmpinat niște ceață prin Grecia, iar traseul va fi București, Ruse, Macaza, trecerea de la vamă în Grecia, după aia Keramoti, portul de unde vom lua feribotul, și după aia în sfârșit vom ajunge în Grecia. Așa că o să vă țin la curent exact cu taxele de drum, cu starea drumului, cu prețul benzinei din România, din Bulgaria și din Grecia, să vedem unde este cel mai ieftin și unde ar trebui să alimentăm. Noi o să alimentăm la ieșire din România și o să încercăm să alimentăm din nou în Grecia. O să vă țin la curent și cu vigneta, cât costă, de unde se cumpără și ce taxe mai sunt pe... Corect, taxele de autostradă din Grecia, așa că vă dorim concediu plăcut și drum bun. Între București și Giurgiu, după cum vedeți, drumul se află în construcții, este limită de viteză, la noi este undeva ora 11, e destul de liber, dar probabil dacă veți pleca în weekend sau timpul zilei, va fi mult mai aglomerat pe aici. Nu uitați, înainte de plecare, verificați roțile, presiunea din roți, uleiul, antigelul. Asigurați-vă că aveți actele la voi, talonul mașinii. În cazul în care plecați cu mașina pe firmă, asigurați-vă că aveți împuternicire pentru a ieși cu mașina din țară, buletinele pentru adulți, iar pașaport în cazul copiilor. Bun, asta este coada de tiruri. Trebuie oculită prin stânga. O să vedeți că este destul de lungă. Iar benzina în România, vorbesc de benzina de 95, costă 6,74 lei, 6,80 lei, în funcție de benzinărie, deci undeva la 1,35-1,36 euro. O să vedem și în Bulgaria cât costă și în Grecia, să vedem, să ne facem un calcul dacă merită să alimentăm în Bulgaria sau în România. Sau direct România-Grecia. Urmează să intrăm să plătim taxa de pod. Să intrăm în vama de la Ruse. Nu uitați, nu stați în spatele tirurilor, opoliți-le prin stânga. Dar atât costă? 15 lei. Se poate plăti cu cardul? Da. Okay. Mulțumesc frumos! Tocmai ce am plătit taxa de pod. Urmează să intrăm pe podul Prieteniei. Este podul care trece peste Dunăre și face legătura între România și Bulgaria pe la Giurgiu. După podul Prieteniei o să ajungem în vama Ruse, unde o să avem nevoie de buletine și de pașaport pentru copii. Nu uitați să vă asigurați că aveți asigurare valabilă, robinetă pentru România și în
Bulgaria trebuie obligatoriu imediat după intrarea în Bulgaria să ne oprim să facem vinietă. Drum bun. Este ora 12. Am făcut o oră și ceva până aici din cauza lucrurilor de pe drum. Iar aici vom avea nevoie de buletine, pașapoarte. Și nu uitați, nu stați în spatele tirurilor, se ocolesc prin partea asta. Bun, am stat pentru aproximativ 10 mașini undeva la jumătate de oră, nu știu de ce. Ne-au cerut actele, documentele mai exact, buletinele pentru adulți și pașaportul pentru copil. Mi-am mai cerut pentru mașină și talonul. Așa că aveți grijă să nu vă uitați actele acasă, altfel nu o să vă permită accesul nici în Bulgaria și nici în Grecia. Acum o să ne oprim să facem vignetta în Bulgaria, imediat cum se iese de la Vama Ruse. Facem dreapta, iar în primul rond o să vedem mare scris cu galben și cu alb vignete non-stop and change, probabil pentru a schimba lei în leva sau lei în orice altă valută care o au ei la dispoziție. Haideți să vedem cât costă o vignetă pentru o săptămână, 2 săptămâni, noi stăm undeva la 10 zile în Grecia. Cât costă o vignetă pentru mașină? Ce variante avem? Noi stăm 10 zile. O săptămână este minim? Și cât este o săptămână, cât este o lună? 50 de euro, o săptămână, o lună, 100 de lei sau 20 euro. Bun, atunci dați-mi pentru o lună 20 de euro. Bun, am făcut vigneta. Noi pentru că stăm 10 zile, am avut varianta între o săptămână, adică 50 de lei sau 10 euro, sau o lună, 20 de euro sau 100 de lei. Am ales varianta de o lună. Din păcate nu există varianta de o zi sau de 2 săptămâni. Așa că, cum v-am spus, imediat după vamă veți găsi acest butic unde pune vigneta. Evident există și varianta de a o cumpăra de pe internet. Să nu uitați, dacă credeți că aveți nevoie, puteți să vă faceți și asigurări de viață și de călătorie. Noi ne-am făcut asigurări de călătorie pentru toți membrii familiei și costă 32 de lei la Asirom pe eMAG direct pentru a evita comisionul. În al doilea rând, vă recomand să faceți vigneta la benzinăria Petrom de la ieșirea din România spre Bulgaria. Acolo costă 35 de lei, comparativ cu vigneta de la intrarea în Bulgaria, unde costă 10 euro sau 50 de lei pe săptămână. Și acum vis-a-vis de vinetă. Ne-a oprit poliția pe drumul de întoarcere, undeva la 150 de metri de vama cu România. Ne oprește poliția, trageți pe dreapta, era limită de 10 km/h. Ne-am gândit, Doamne ferește, ne-o fi prins cu 60-70 pe undeva, cine știe. Ne trage pamul de pe dreapta și ne spune: vinetă nu aveți. Și zic, cum să nu, am făcut pe o lună. Și îmi zice, nu, pe anul trecut
iunie 2022. Și zic, cum? Am făcut una de o săptămână la ducere, una de o săptămână la întoarcere. Și îmi zice, nu. Și ne-a chemat la el la mașină, ne-a arătat pe laptop și ne-a arătat în felul următor. Într-adevăr, s-a făcut una la ducere de o săptămână și una la întoarcere de altă săptămână. Doar că noi am plecat în a șaptea zi spre după amiază, am intrat în Bulgaria spre seară și am ieșit din Bulgaria undeva pe la 3 dimineața. Văzând că se face ora 3 dimineața, am zis, măi, hai să facem totuși o vinietă pe o săptămână din nou la ieșire din Bulgaria. Nu ne mai întorceam, dar am zis, hai să o facem să nu avem probleme. Așa că am făcut-o la 3 ore după ce a expirat. Eh, pentru alea 3 ore ne-au prins în Bulgaria camerele și pentru asta ne-au oprit acum să ne spună, nu, trebuie să vă dau amendă. I-am explicat situația, am spus, uite, am făcut așa, așa, s-a văzut și acolo pe sistem că într-adevăr aveam două vinete, dar eram descoperiți amândoi pe 2 ore jumate sau ceva de genul acesta. Până la urmă ne-a zis, ok, puteți să mergeți, nu ne-a dat amendă, nu ne-a dat absolut nimic, drumul a fost destul de liber la întoarcere, dar mare grijă cu vineta. Bun, după 2 ore jumate, 3 ore de condus, am ajuns în Velikotârnovo. Drumul a fost destul de liber. Asfaltul în Bulgaria, cel puțin până la Velico, a fost foarte bun, cu excepția unor denivelări destul de mari prin sate, a fost foarte bun. Multe radare fixe, așa că aveți mare grijă la indicațiile de pe Waze sau de pe GPS. Și avem câteva ore și ajungem la Macaza. Să vedem cum e drumul până acolo. Este ora 5:15. Acum o oră am ieșit din Stara Zagora și mai avem 54 de minute până la Macaza, până ajungem la vama cu Grecia. Am prins ploaie, am prins ceață, nu am prins zăpadă. Drumul este bun în continuare, câteva serpentine, câteva tiruri, dar a fost foarte bun drumul și foarte liber. Deci ne-am oprit la benzinărie în Bulgaria și comparativ cu prețurile din România este foarte similar. Un litru de benzină costă 6,50 lei, echivalentul a 1,30 euro. În Bulgaria costă 2,52 lei, echivalentul a 1,31 euro. Deci diferența este doar de cenți. Să vedem acum cât costă în Grecia și să vedem dacă într-adevăr merită să traversezi Bulgaria fără să mai faci alimentare în Bulgaria și dacă merită sau nu să faci în Grecia. Vedem. Mai avem 30 de minute până în Macaza. Drumul a fost foarte bun, liber. Tocmai ce s-a luminat. Este ora 5:30. Aveți mare grijă la camerele de viteză și de vinietă. Nu uitați, faceți-vă vinieta, asigurarea la mașină să o aveți valabilă, ITP-ul și drum bun. Bun, am ajuns la Macaza. Este ora 6:24, am plecat din București de la Petrom Giurgiului pe la 10:30. Deci, cu alte cuvinte, am făcut undeva la 8 ore până aici. Am prins ploaie, am prins ceață. În schimb, drumul a fost foarte bun. Cum v-am spus mai devreme, benzina este similară la prețul cu cea din România. Avem vreo 30 de mașini în față și sperăm să meargă destul de repede ca să intrăm în Grecia. Vama din Macaza funcționează pe 2 benzi, ceea ce este un lucru foarte bun, nu sunt foarte multe mașini, iar de aici până la portul
din Chiramoti, de unde se ia bacul, feribotul spre Tasos, mai avem 115 km și 102 și o oră și 20 de minute. Să aveți mare grijă, deoarece în Grecia sunt radare care cronometrează distanța de la un punct la celălalt punct să vadă dacă ați depășit viteza. Așa că aveți mare grijă și drum bun. Bun, deci la aproximativ 5-6 km de vama de la Macaza, intrăm pe autostrada A2 Santi, care ne duce spre feribotul de la Chiramoti. Autostrăzile din Grecia ar trebui să fie foarte bune și sunt toate cu taxă. Nu există vignetă, cum există în România sau în Bulgaria. Aici se plătește taxă de drum. O să vă spun imediat cum ajung la aparatul de taxare cât costă. Țineți cont, Waze-ul mi-a dat o rută alternativă cu 21 de minute mai lungă pentru a evita taxele de drum. Acum ajungem la stația de taxare să vedem cât costă și pentru ce distanță. Așa cum vedeți, doar banda din stânga este pentru autoturisme și pentru plată cash, cealaltă bandă este pentru e-pass, electronic pass. Probabil că este un sistem informatic în care se plătește direct pe număr și ai treceri nelimitate sau se contorizează individual. Hello, 140? Deci prima taxă, nu știu dacă va fi singura, dar prima taxă a costat 1,40 €. Nu este mult, nu este nici puțin. Să vedem câte taxe va mai trebui să plătim până în Tasos. Momentan mai avem 62 de kilometri până la feribot și 41 de minute. Este ora 7:21, suntem plecați de seara de la ora 10:30. Avem undeva la 9 ore de drum deja. Să vedem câte taxe de drum va mai trebui să plătim până în portul de la Chiramoti. Așa arată autostrada. Nici prea bună, nici prea nasoală. Cât să meargă. Thank you.
parcați alei, intrări din case sau parcați ilegal, se ridică direct plăcuțele de către poliția locală. Și din păcate, din câte am observat de pe forum Tasos, nici măcar nu te atenționează, nu nimic. Deci aveți grijă cu parcarea. I have the same car, 2 adults, 1 child. How old the child? 7. 38. Deci costă 38 de euro pentru o mașină normală cu 2 adulți și un copil minor. Urcăm pe feribot după aproximativ 8 ore. A fost obositor, dar merită. Și acum urcăm pe feribot. Destul de repede pe feribot. Cred că am așteptat undeva la maxim 10 minute până am urcat și a și plecat feribotul. Nu este full. Și Tasos. În principiu cred că o să ajungem cam în 40-50 de minute și să avem concediu plăcut cu toții, fără incidente, fără probleme, fără aventuri neplăcute. Concediu plăcut și vacanță bună. Feribotul arată foarte bine. Este în partea aceea, este un loc de joacă pentru copii. Iar undeva în spate este o cafenea. Și din păcate am intrat în feribot pentru că afară a început să picure. La revedere insulei Tasos, am plecat cu feribotul, a fost o vacanță reușită, vă doresc și vouă la fel. Comparativ cu momentul când am venit, feribotul este plin și sus și jos sub cală. Prețul a fost similar, de fapt a fost identic cu cel de la venire pe insulă, 25 de euro de mașină, 5 euro de adult și 3 euro de copii. Vă doresc concediu plăcut sau drum bun la întoarcere. Bun, și acum că am ajuns acasă în București, haideți să vă spun ce peripeții am avut la drumul de întoarcere. La sfârșitul sejurului am ajuns cu mașina pe benzină cu un sfert de rezervor și m-am gândit hai să bag benzină de 20 de euro ca să intru cu ea în Bulgaria și acolo să alimentez, să fac plinul. Toate bune și frumoase, până la feribot am găsit o benzinărie, am băgat 20 de euro, țineți cont. Pe insula Tasos, benzina costă undeva la 2 euro și un pic, iar motorina undeva la 1,6 euro. Deci mai scumpă decât în Bulgaria și mai scumpă decât pe continent. Da? Deci pe insula este mai scumpă, așa că vă recomand să faceți plinul în România, după care în Bulgaria, iar ce este pe Grecia, doar să faceți așa unul. Exact cum am făcut eu. Și în fine, am băgat benzină de 20 de euro, iar după ce cobor de pe feribot, în drum spre granița cu Bulgaria, merg pe autostradă și văd că nu are putere efectiv. La fel, la urcare nu avea putere, tot ce depășea 3000 de ture
efectiv, nu mai trăgea mașină. Pe autostradă, cam cu 20 de km înainte de graniță, mi se oprește motorul la 120 de km pe oră. Efectiv. Frână de motor, tras pe dreapta. Mort. Evident, m-am speriat, eu și prietenul meu am tras pe dreapta. Ne-am uitat la motor, ne-am gândit, mamă, să vezi ce problemă acum, tractare, Grecia, Doamne ferește. Ne-am uitat la motor, nu părea să aibă niciun fel de problemă. După care am mai așteptat 5 minute și am zis, hai să dăm o cheie, să vedem ce se întâmplă. Am dat o cheie, am mers, a pornit la sfert, cum zicea un prieten de al meu, ți-a luat cheia din mână. Și am mers chinuit rău de tot pe serpentinele dinspre vama cu Bulgaria. Deci chinuit, la modul că de bea se târa mașina, efectiv. Nu este puternică, este 1.616 pe valve, 105 cai, dar efectiv moartă, 80-100 maxim, iar în urcare pe vreun del ușor sau ceva, efectiv pierdeam viteza, trebuia să o țin în ture foarte, foarte mari. Ajungem la vamă, aveam un kilometru, 970 de metri ne arăta până la punctul cu vamă. Aia 970 de metri până la vamă, deci mașini bară la bară, i-am parcurs cred că undeva la 20, maxim 25 de minute, deoarece se trăgea vama pe două benzi, iar vameșul stătea undeva la 5-7 secunde per mașină să verifice actele. Doar te întreba câte persoane sunt în mașină, îi dădeai pașaportul sau ce aveai buletin și zicea ok, gata, hai, duceți-vă. Ceea ce a fost minunat. La venire am prins 15 mașini, am stat o jumătate de oră, la întoarcere cred că au fost 100-200 de mașini, cei 970 de metri și am stat 20-25 de minute, ceea ce a fost super. Am intrat în Bulgaria, am băgat benzină de 95, nici măcar de 100 și cred că la 2-3 minute după ce am băgat benzină, efectiv s-a simțit diferența, acum că motorul are viață și că nu are vreo problemă majoră. Prin urmare, nu vă recomand să alimentați din benzinărie de pe Tasos sau poate am avut eu chinion, nu știu ce să zic. Cred că dacă puteți să alimentați din Bulgaria, unde este și mai ieftină, cred că este varianta cea mai bună. Ce pot să zic? Vă doresc concediu plăcut, drum bun și să fie liber și să nu aveți probleme. Sănătate!